Salutare, fraților! A doua ediție, podcast Spovedanii Publice cu Dinu Criste. Dinu Criste sunt eu. Știu că, în general o să-i recunoașteți mai ușor pe invitați, da? Eu mă folosesc de invitații pe care îi aduc aici să-mi cresc și eu notorietatea, să devin și eu celebru fără să fac mare lucru, ci doar așa, atingându-mă de invitați, furându-le din celebritate. În orice caz, dincolo de ceea ce fac aici, e o emisiune pentru curajoși, e o emisiune în care cei care vin aici riscă foarte mult. Riscă să se afle despre ei lucruri care nu s-au mai spus până în momentul de față. Curajoasa noastră astăzi este Lena Miclăuș. Lena, sărut mâna, bine ai venit! Bine te-am găsit, mulțumesc frumos de invitație. Mă bucur că fac parte din cei mai curajoși. Da, ești curajoasă, acum rămâne de văzut. Dacă o să te întorci a doua oară, înseamnă că ești cu adevărat curajoasă. Dacă nu mai vii, înseamnă că îmi dau seama de ce nu mai răspunzi la telefon. Să știi că eu zic că sunt destul de curajoasă. Uite, ca să te ajut un pic să crească curajul, eu zic să luau un par de vin întotdeauna face discuția mai fiabilă, da? Doamne ajută! Doamne ajută! Că zice-se că vinul veselește inima omului, da? Și prindem și mai mult curaj, nu? Păi tocmai de aceea, da? Bun. Minunat. Lena. Da. Cine zic oamenii că ești? Ce întrebare frumoasă, nu mi s-a mai pus până acum. Un om simplu, așa zic oamenii că sunt, dar un om foarte rău. Nu știu de ce. Pentru că... A început spovedania, da. Dacă a început cu chestia asta, că oamenii cred despre ea că e o fată bună, dar e o fată rea, e succes. Știi de ce cred că sunt o fată rea? Pentru că nu sunt felul de om care zâmbește într-una. Adică zâmbesc la televizor, dar nu tot timpul zâmbesc. Trebuie să am un motiv să zâmbesc. Nu pot să mă uit la tine și să zâmbesc dacă nu e. Și atunci multă lume mă vede așa și la televizor și când stau undeva mai în spate sau mai în umbră, că sunt o persoană mai rea și mai rece. Dar cine mă cunoaște cu adevărat știe că nu sunt așa. Și sunt destui care mă cunosc cu adevărat și știu că nu sunt așa. Deci tu ești simplă, lumea crede uneori că ești o arogantă și jumătate. Da. Chiar la începuturile mele mi se spunea, adică nu chiar la începuturile mele, după ce am început să scot nasul așa în lumea asta noastră unde activez eu, mi se spunea că sunt o îngânfată și o arogantă, dar pe parcurs, după ce s-au întâlnit cu mine, și-au dat seama că nu e așa. Băi, să știi că am pățit chestia asta. Lucram în televiziunea română. Așa o rezistență teribilă am avut din partea colegilor ani de zile. Am stat 13 ani în TVR și cred că în ultimii 3 ani ne-am împrietenit cu adevărat, în sensul că tot așa, la un moment dat i-am întrebat, zic, dar ce ați avut cu mine? Erai arogant. Îți jur pe ce vrei, n-am avut nici cea mai... Sunt convins. Nici o brumă de aroganță. Dar așa treceam drept în ochii lor, nu știu, habar n-am. Deși eram o natură care, cum să spun eu, căuta cumva, hai să fim prieteni, hai să fim deschiși unii cu alții. Nu știu, ori făceam eu greșit pasul ăla spre ei, ori aveau un șuble, cred că asta mi se întâmplă... Cum îi zice Ovidul ăla de tragi heblu, da? Un heblu de la pe ochi. Cred că asta mi se întâmplă și mie, dar după ce stai de vorbă cu mine, oricine își poate da seama ce fel de om ești, pentru că... Cât ar trebui să țină podcastul ăsta ca să ne dăm seama că nu ești o arogantă? 5 minute. Doar că pentru 5 minute la ce am venit. Exact. Nu merită drumul, Nu, eu consider că sunt un om foarte bun și un om milos și o fire foarte ambițioasă. Deci ești o fată bună, miloasă... Și mai cum ai spus? Ambițioasă. Foarte ambițioasă. Foarte ambițioasă. Dar nu calci pe cadavre ca să îți atingi scopul. Nu, adică scopul meu e să fiu bine eu, cei din jur și apropiații mei. În rest, nu am... Când ai greșit ultima oară față de cineva? Păi și astăzi, cred că, și ieri. În fiecare zi greșim. Ești sigur? Adică tu nu știi când greșești? Păi cum să nu știu când greșesc? Dar dacă calc, eu știu, dacă trec în față la unul cu mașina, am greșit, îmi asum, nu? Că am trecut. Cere scuze, dai geamul jos și te rog să mă ierți. Și capătă o înjurătură. Și pe lângă faptul că înjurătură mai iau și... tu ești blondă la volan. Auzi chestia asta uneori? Nu. Deci s-a mai civilizat țăranul român. Da, s-a mai civilizat țăranul și noi cu greșelile. Adică, cel puțin eu că nu mă grăbesc totdeauna încât să tai calea la oricine. Dar, greșești. Cum să nu greșești? În fiecare zi greșim și față de copiii noștri, și față de soțul meu, și față de tanti care vine tot timpul cu mine, care este 60 de e o ființă foarte celebră deja. Am înțeles că tanti e un fel de, cum să spun eu,
omul meu de suflet, omul tău de suflet, să știi că și e cumva ca a doua mamă. E ca un apendice, așa, îl duci tot timpul cu tine. Săraca tanti, cred că și astăzi am greșit aici în mașină, că am certat-o că fusesem de curând la munte și ea nu vroia să se bage acolo la mâncărurile noastre, că nu, că e rușine, că cum să ia ea, că nu știu ce. Dar am zis, băi, tanti, și am zis astăzi pe mașină, păi ce crezi că eu, dacă am fost la munte, n-am fost și pentru mine? Ce, am fost numai să vă pun masa? Ce mâncați când mergeți la petreceri, la munte? Cred că s-a uitat așa ce, bă, crezi că eu mănânc așa ceva? Zice tanti. Nu, e vorba de așa ceva, Doamne și uite, am luat-o la rost ce astăzi. Mâncați? No, poate am greșit, dar ea mă iartă. Proteine de astea din Asia, acum, că se poartă. Toată lumea mănâncă cărneturi și din astea. Eu mai puțin acum, în perioada asta. Mai puțin, da, mai puțin, că e mai... Să fie mai simplu, e mai greu, dar până la urmă e cel mai bine. Cum te împași cu ideea? Te rogi în fiecare zi? Da. Spui Tatăl nostru? Da. Da. Și când zici și ne iartă nouă precum și noi iertăm greșiților noștri, nu te oprești așa, nu cazi pe gânduri să zici, bă, și să știi că am și mustrări de iertat conștiință. la toată lumea, oare nu cumva îi cer lui Dumnezeu să mă judece aspru? De multe ori mă minunez cât de mult ne iartă Dumnezeu pe noi și noi totuși poate că ținem mânie mai lungă decât ar trebui să o ținem. Dar pe perioada postului, e bine să fim mai cumpătați în toate, și în mâncare, și în vorbit, și în activități. Și, eu încerc să... E greu să te abții să vorbești? Ești o vorbăreață? Da, vorbesc foarte mult. Soțul meu zice tot timpul, n-am văzut pe nimeni. Cum zice? Moară stricată? Nu, draga mea. Draga mea, atât de mult vorbești încât am senzația uneori că ești o moară stricată. Nu, că sunt politicoși bărbați. Da. Dar eu vorbesc foarte mult, să știi că vorbesc foarte mult și soțul meu tot timpul spune că eu vorbesc foarte mult. Însă de când avem pe copilul cel mic, pe Iosif, ăla vorbește de 6 ani jumate. Vorbește de 2 ori mai mult ca mine. Și tot timpul îi spune Septimiu, ce bine că o întrece careva pe mata. Am înțeles, da. Bun. Deci atunci când îți spui rugăciunile, ai momente de cumpănă în care te gândești că poate că ar trebui să reglezi anumite situații, anumite conturi înainte și pe urmă să-i ceri lui Dumnezeu. Noi avem, oameni buni, avem în fiecare ediție măcar 2 rubrici. Una din ele va fi să vedem ce text ne citește invitatul. Un text din Biblie. Deschid Biblia în fața mea și în fața voastră, celor de acasă, și vedem ce mesaj ne transmite poate Dumnezeu prin mâna lor, prin intermediul lor. Mai avem o rubrică și anume Spunem o poveste, și o să te rog să ne spui la un moment dat o poveste, cea mai cu semnificație poveste din viața ta. O întâmplare din realitate, nu e o poveste din cărți neapărat. A căzut pe gânduri, dați cadrul pe... E ok, da, suntem pe ea cu cadrul, da? Așa, și de asemenea, asta e o provocare pentru voi cei de acasă. Eu, producând ciocolată artizanală, fiecărui invitat care trece prin podcastul nostru, îi dedicăm o ciocolată, așa cum o percepem noi. Eu m-am informat despre Lena Miclăuș și am zis, bun, așa ca ciocolatieră, cred că i s-ar potrivi o ciocolată cu... Poate să fie cu lapte sau o ciocolată neagră și cu o anumită aromă. Voi, ăia de acasă, ne scrieți pe Instagram, ne scrieți pe Facebook, ne scrieți pe toate canalele prin care comunicăm împreună. Cu ce aromă credeți că este ciocolata pe care am dedicat-o Lenei Miclăuș, da? Tu ce părere ai? Tu ce crezi? Ce gust are ciocolata Lena Miclăuș? Nu știu, amăruie sau... Păi nu știu, cum te-ai definit tu din punct de vedere al ciocolatei? Din punct de... cea mai dulce îmi place mie. Cea mai dulce, ok. Cea mai dulce. Aici ai nimerit-o, să știu, uite, dăm un indicator, ești pe aproape. Hai să vedem cam cu ce aromă. Dar eu cred că, așa, aia vreau să spun că e probabil cu aromă, cu lapte, sigur nu. Dacă sunteți foarte bine informați de mine, astăzi cu lapte nu cred. Nu e vorba despre caracterul tău, e vorba despre personalitatea ta, care i-am dedicat o ciocolată, o tabletă de ciocolată, care poate să fie cu lapte sau neagră și cu aromă de. Cu ce aromă crezi că am făcut-o? De căpșuni?
De căpșuni, uite. Ea zice că de căpșuni. Vom vedea noi dacă e de căpșuni, asta vedem la finalul emisiunii, dar e o provocare și pentru voi cei de acasă să ne spuneți cam la ce aromă ați asociat. Voi nu se poate hotărî, ar vrea de toate. Păi nu una singură am făcut, Lena, nu pot să-ți fac 100 de tablete cu 100 de arome. Păi da, vin data viitoare, săptămâna viitoare. Am înțeles. Și băgăm. Da, uite, cine câștigă, cine ne spune cu ce aromă, primul care ne spune cu ce aromă o fi ciocolata Lenei Miclăuș, primește o ciocolată. De la Lena, nu de la mine, da? E dedicată ei. Dar nu din porția mea. Lena, acum facem să fie din porția ta. No, să nu mai știe toată lumea că de fapt... Perfect, da? bun, atunci e bine. Ok. Suplimentăm porția și va fi bine. Deci asta e un secret la care vreau să participați cu toții, să vedem în ce măsură nimeriți. Bun. Care a fost cel mai dramatic moment din viața ta? Cel mai dramatic? Sunt destul de multe care eu le consider dramatice. Faptul că nu am putut fi alături de copiii mei în cele mai frumoase momente din viața lor. Adică? Eu pe cel mare l-am născut în 17 iulie, când era plin sezonul cu evenimente și de tot felul, nu doar nunți și petreceri. Acum câți ani? Acum 11 ani. 11 ani are, da. Și îl cheamă? Luca. Să știe toată lumea. Luca. Și pe cel de-al doilea l-am născut în 16 iulie, adică la diferență de 4 ani fără o zi. La fel de greu. Și după ce am născut pe amândoi, a urmat la 2 săptămâni perioada de nunților după postul Sfintei Mării, în care am plecat la Oaș, la Maramureș, și acolo am stat 3 săptămâni. De fiecare dată. La 2 săptămâni, mă, după ce ai născut? Da. De fiecare... Ai stat 3 săptămâni? Unde? În Oaș? În Oaș. 3 acolo săptămâni. Unde vine aia de peste tot din lume și își fac și aveam nunți în fiecare zi. Incredibil. Da, cel puțin când l-am născut pe Luca, pe cel mare, am avut 13 nunți și o emisiune. În a 14-a zi am avut o emisiune. Deci eu am avut 14 zile în care am fost... Non-stop. Da. Și mi-a fost îngrozitor de greu, pentru că eu mi-am dorit să alăptez copilul și atunci cât am fost acasă, i-am dat la sân, după care mi-am luat pompă și m-am muls și că eu vroiam să-i dau lapte și atunci mă mulgeam cu pompa și puneam la flori și trebuia să cânt, mi se umpleau sânii de lapte, nu trebuia să fug în mașină la pompă. Deci a fost îngrozitor, a fost cea mai grea perioadă din viața mea aceea. Plus că copilul plângea, adică se formase legătura între mamă și copil și simțeam. Nu l-ai dus cu tine? Nu! Ai lăsat copiii acasă. Copilul a rămas cu mama și cu sora mea acasă și am plecat doar eu și soțul meu. Cum ți-ai cusut sufletul la loc? Nu știu dacă mi l-am cusut. Te dură mult chestia asta, așa? Da, și încă doare. Dar de ce? Nu trebuie să-ți faci acum până la cap. Copiii tăi sunt bine, sunt ok? Da, foarte bine și ce să-ți povestesc, adică i-a crescut mama mea. Domnul și Doamne ajută, asta e viața, că până la urmă... Păi da, dar vroiam să fiu și eu prezentă la multe chestii. N-am știut ce implică faptul a avea un copil. N-ai știut, probabil că alminte n-ai fi angajat sigur că nu. Contractele. Dar n-aveam ce să mai fac, adică mi-am dorit copii și indiferent de situație am făcut copii. Și al doilea a venit la fel, măi. Și am zis că dacă ar fi să mai fac pe al treilea, cu soțul meu în luna octombrie o să dormim separați. Pentru că nu se poate să nasc tot în iulie. Deci nu erai la curent cu planning-ul, nu? Sau cum se cheamă, da? Nu știu, Da, au fost momente foarte dificile astea. Uită-te la cameră și spune, îți reproșează copiii vreodată lucrul ăsta? Adică l-au resimțit ei ca o traumă, ca ceva care, nu știu, nu au resimțit, însă... Erau mici, adică era, cred că, dificil să zici că lucrul... Pe tine te-a tarat, sigur, că te-a afectat, sufletește, dar... Uite, să știi că cel mare, și acum mai suntem așa strânși. Și mama de multe ori zice, băi, tu cu copilul ăsta tău, tu cu Luca, nici acum nu sunteți separați. Da, umbilical. Pentru că cel mare mi-a spus acum 2 ani, chiar la începutul pandemiei, când am stat noi vreo 3 luni acasă și n-am plecat deloc, și mi-a zis, în sfârșit, mami, suntem o familie. Ceea ce mi-a pus așa. Niște nesimțiți copiii ăștia, așa vin cu niște replici te lovesc în măduva. Sunt cele mai potrivite, pentru că știi cum îți dau așa îți spun un stop. Știu. În sensul ăsta zic, nu că iubim din tot sufletul și asta zic că noi ne facem planurile într-un fel. Mă rog, când ești copil nu iei în calcul toate cele, știi?
Și ei resimt nevoia, pentru că emoțional cea mai mare avere și cea mai mare investiție care poți să o faci e cea emoțională în copiii tăi, ca ei să fie bine, știi? Și ei, după ce au făcut experiența statului împreună mai multă vreme cu părinții mai aproape, atunci au realizat că așa ar trebui să arate o familie, de fapt. Da, cel mare, pentru că nu aveau modelul. Exact. Dacă nu era pandemia, nu ți-ar fi spus poate niciodată, dacă nu aveați prilejul să stați pentru mult că și bine la oaltă. Mergeam într-un concediu o dată pe an 7 zile, ceea ce nu e suficient, nici pentru mine, nici pentru ei. Și atunci lor li s-a părut normal că așa e. Merg la bunici în weekend, că noi suntem plecați. Peste săptămână stau la mine, dar sunt și la școală, sunt și acasă. Și atunci nu eram atât de mult la oaltă și noroc a venit pandemia, pentru că mie mi-a dat așa un refresh la tot, chiar la tot. Și la suflet, și la minte, și la multe. Dar uite, tu trăiești în Deva. Da. Nu mor de plictiseală, așa? Aoleu. Tu ești o fată mega celebră pe toate rețelele, te știe toată România. L-am sunat pe un prieten, pe Florin Grec, acum, în timp ce veneam spre studio, zice, cu cine înregistrezi? Cu Lena Miclăuș. Cu Lena Miclăuș. Bă, dar de unde o știi? Păi, ești incultule, zice. Cum adică de unde o știu pe Lena Miclăuș? Păi toată lumea o știe. Ok. Eu nu-mi dau seama, adică vă văd pe mulți dintre voi, dar nu realizez care e dimensiunea recunoașterii voastre publice, știi? Care e cea mai mare slăbiciune a ta? Ciocolata. Băi, eu fac ambasador te fac la ciocolată. Accepți? Da, accept. De ce să nu? Nu știu dacă ciocolata, dar... Nu, slăbiciune nu așa, că asta e o plăcere vinovată, știi? Slăbiciune în sensul că, nu știu, e ceva care nu-ți dă pace la tine, așa, care te calcă pe nervi câteodată, că ți-ar fi plăcut să nu fii croit așa, ci să fii o leacă croită al minterii. O anumită componentă, că altfel mă uit la tine și ești croită foarte bine. Nu știu. Poate că las prea mult de la mine, poate că sunt prea bună. Știi, și atunci când ești bun, ești luat de prost și eu văd lucrul acesta și mă duc înainte. Adică, până la urmă, consider că toate au o rezolvare și nu trebuie să găsesc eu rezolvarea, că oricum va veni de la sine, la un moment dat. Auzi, ai o percepție a celorlalți despre... Adică oamenii pot gândi așa cum gândesc despre tine, că poți fi arogantă, că poți fi fumorată. Pentru mine nu e o problemă, că eu știu exact cum sunt. De asta zic, că contează mai puțin că crede lumea că te ia de proastă, știi? Până la urmă, a fi bun, cred că e marea vocație a omului pe lumea asta, să fie bun. Să fie bun dezinteresat. Da. Noi suntem buni dacă ai fost bună cu mine, sunt bun și eu cu tine. Dar întotdeauna facem cumva din calcul, cu dus întors. Ori bunătatea, până la urmă, e cea a lui Isus. Exact. Care e bunătate până la capăt. Îl trădezi, el rămâne acolo și te așteaptă. Ca tatăl fiului risipitor, stă așa rezemat în poartă și zice, bă, poate vine înapoi. Și dacă vine înapoi, ce nu mă apuc să-i scot ochii, nu mă apuc să-i dau șuturi în fund, să-l pun să facă plecăciuni în fața mea, să-și ceară scuze, ci îl iau în brațe, plâng pe umărul lui și îl restaurez ca și copil al meu și ca moștenitor. Deși i-am dat parte de moștenire, știi? Asta e bunătatea. Deci, acolo trebuie să tindem. Adică, și Hristos a fost luat de prost, nu? Da. Și Dumnezeu e luat de prost câteodată. Și îl luăm așa, ca pe hamalul nostru. Îl punem să ne ducă toate sarcinile. Să zice, Doamne, că așa ne-am obișnuit, știi? Noi, în general, nu prea facem... nu facem lucrurile care ne sunt date nouă în sarcină și pe care le putem face. Da, noi căutăm tot. Mă rog la Dumnezeu să nu... Bă, zic, nu te ruga la Dumnezeu să... Roagă-te, mai veneau copii dintre ăștia cu pomenlice să aibă succes la examen, zic, dar ai învățat ceva? Da, ai învățat. Păi zice, n-am prea învățat, că n-am avut timp, că nu știu. Păi zic, bă, nu-l ispiti pe Dumnezeu, că Dumnezeu nu mere să dea examen în locul tău. Dumnezeu ți-a dat minte, ți-a dat timp la dispoziție, ți-a dat colegi, ți-a dat dascăli. Du-te, apucă-te, frate. Uite, eu spun o poveste, știi, apropo de darurile pe care ni le-a dat Dumnezeu și o să te rog să-mi spui și tu apoi darul care ți l-a dat Dumnezeu și care crezi tu că e cel mai important în viața ta. În vremea celui de-al doilea război mondial era o criză a zahărului, așa cum a fost acum cu demenții care au dat iama în magazine și au răsturnat hectolitri de ulei și de toate celelalte de hârtie igienică. Era o criză a zahărului și stăteau doi prieteni la o terasă în Paris, la o cafenea, și strigă unul după chelnăriță, zice, hei, mai adu niște zahăr, e prea puțin zahăr în cafeaua asta.
fata știind că e o criză a zahărului, se întoarce și zice, amestecă-l bine pe ăla pe care îl ai. Și asta e și în viața noastră, știi? Avem zahărul, să spunem, între ghilimele, calitățile, darurile de la Dumnezeu, dar, bă, nu facem nimic cu ele. Și zice, bă, aș vrea să fiu Messi, aș vrea să fiu Ronaldo, aș vrea să fiu Scottie Pippen, aș vrea să fiu Temir cine, Navratilova, ăsta de pe vremea mea. Ăștia mai tineri nu o să înțeleagă nimic despre. Uitați-vă și voi în dicționarele tenisului și așa. Foste glorii ale tenisului. La Halep, uitați-vă, da? Băi, ți-a dat Dumnezeu niște daruri, bă, dar tu nu lucrezi cu ele. Da, tu te duci și te uiți ca bou în târg la vecinul și zici, băi, ai văzut că s-a făcut la doctor, s-a făcut, nu știu, da, și tu trebuie să te faci. Îl mai și dai naibii pe deasupra. Îl mai și dai naibii că, uite, băi, ăsta, ai văzut că ăsta e doctor. Și, de fapt, păi da, uite-te ce a făcut el până a ajuns doctor. Da, bun, la alea nu ne mai uităm, știi, că încercăm, că de când s-a inventat shortcut-ul, știi, pe calculatoare, da, e simplu. Zice, bă, nu putem să facem un shortcut și la medicină, și la astronom, și la mersul pe lună, și la toate celelalte. Nu se prea pot face, fraților, numai pe jocuri, pe PlayStation, da. Exact. Bun, deci, care-i darul pe care Dumnezeu ți l-a dat ție? Păi, eu zic că darul meu cel mai de preț e talentul ăsta care mi l-a pus și nu sunt lipsită de modestie, dar eu cred că mie mi-a dat Dumnezeu atât de mult talent în a cânta, încât poate că aș putea împărți și la alții. Nu știu. Păi, rămâi după emisiune și poate îmi faci un transfer și mie de... Am și eu leacă de voce, nu m-am... că făceam și noi multă muzică în seminarul teologic. Pentru că eu mă uit așa în jurul meu, sunt atât de mulți copii talentați, dar sunt și care nu sunt foarte talentați. Și cei care nu sunt talentați, dar aleg drumul ăsta al meu, al muzicii, de exemplu, muncesc atât de mult și poate că nu ajung... Lena, nu toți sunt Messi. Messi i-a dat Dumnezeu talentul ăla și joacă, cum să spun eu, dintr-o mare plăcere. Identici. Dar sunt alții, și Ronaldo inclusiv, care stă după antrenamente mai mult decât stau colegii lui, chiar dacă e și talentat, ca să-și perfecționeze tehnica, știi? Așa e. Unii, cum să spun eu, unii în viață coboară, știi, și cu frâna de mână trasă, și alții gâfâie urcând, știi? Exact. Așa e viața câteodată. Așa e, da. Poate că și el avea un deal pe care să coboare în altă parte, dar auzi că vrea și el acolo unde cântă Lena. Uite, apropo de asta, chiar m-am întâlnit de multe ori cu anumiți colegi ai mei sau cu oameni de rând care și mă întrebau de unde vii și eu spuneam de la profa mea de canto. Și, păi tu mai faci ore de canto acum? Măi, nu le mai fac atât de des ca la început, dar aia nu înseamnă că nu mă mai duc să-mi reamintesc, să mai... Da, mai fac și acum. Cineva să te tragă la semne. Da. Că puci și pe lângă. Da. Deci cel mai mare dar ar fi cântatul, da? Cântatul și copiii mei. Da, dacă lăsăm la o parte treaba asta vis-a-vis de tine, așa, doar, din ce... Da, cântatul, așa cred. Bun, și dacă, prin absurd să spunem, n-ai mai cânta, care ar fi evoluția ta? În ce mod te-ai manifesta? Cred că aș fi învățătoare. Întotdeauna am iubit copiii și întotdeauna la mine trag copiii. Eu dacă mă duc la un eveniment, indiferent de care gen e și sunt 20 de copii vin bulug la mine și stau lângă mine. Și am și fost un an educatoare și am zis că dacă ar fi vreodată în viața mea să nu mai pot cânta, sigur aș fi învățătoare sau educatoare. Am și terminat liceu pedagogic și... Unde ai făcut școala? La Deva. La Deva. Am o atracție la copilași și copilașii la mine. Cred că nu este copil care vine la mine să nu mă iubească pe mine și eu pe el. Și în Deva, o zi de dimineață până seara, ce poți să faci, frate? Eu nu înțeleg. Wow. În afară, eu am un tablou acasă, am un tablou cu Cetatea Devei. Mi-e foarte drag. Școala de Baia Mare sau nu știu ce școală. Dacă îți zic dar o mi se pare un mod de plictiseală numai când zic Deva, zic, bă, cred că dacă te caut în dicționarul limbii române, la Deva definiția e plictiseala maximă. Dar să știi că activitatea mea... Am fost la... E un conac acolo. Archia. Acolo stau eu lângă. Am stat acolo, am filmat. Noroc că seara am avut la dispoziție niște pare de vin și am supraviețuit. Eram cu niște colegi, cameramani și cu regizorul care trebuia să filmăm ceva în zona acolo. Dar am zis, mă, cred că ăștia, nu știu, mor de plictiseală. Pentru că e un oraș mic, dar
Eu nu mor de plictiseală pentru că am atâtea ce faci, activități. frate, acolo? Păi eu mă trezesc la 6:30, 7 fără un sfert. Bun, Îmi trezesc duci copiii la duc școală, la grădiniță. școală, așa vin înapoi, fac mâncare, eu știu, am cumpărături, la ora 11 mă duc după o tură de copii, la ora 12 după alții, pentru că eu stau și cu copiii lui sora mea până la ora 4:30, 5, când ea se iei de la servici. Și atunci la mine acasă sunt 4 copii, deci e o întreagă nebunie peste zi și eu am foarte multe activități, adică plus că activitatea mea nu se desfășoară doar în Deva. Mă duc la spectacole, mă duc la evenimente, mă duc la televiziuni, mă duc peste tot la înregistrări și atunci nu sunt tot timpul te duci acasă. din Deva, mă, Lena. Păi De ce nu te duci din Cluj? De ce nu te duci din București? De ce nu te duci din alte să mă parte? duc din Cluj sau din știu, mă, te București? întreb. Când mie mi-e foarte bine acasă la mine și la Deva. Nu tind. Deci nu-i boring așa, nu... Nu. Nu mi-e luați atât de- pastile contra nu, plictiselii așa. Nu. E atât de bine și am atâtea activități și pot să Bă, fac cred că atâtea acum, activități după încât... declarațiile astea, au crescut prețurile la apartamente în Deva, la case. Să știi că sunt foarte mari. Chiar Păi sunt da, mă, foarte mari. Dacă, uite, promotor numărul 1, Lena Miclău, zice că e mișto la Deva. Da, fraților, o fi mișto la Deva, fără îndoială. E Deva, e curată, e frumoasă, e aranjată, e. Deva e un oraș frumos, doar că e mic. Dar eu, de exemplu, n-aș putea să stau la Cluj. Mi se pare aglomerat, pe repede înainte, toată lumea fuge, alergă, ca la București. Nu. Da, interesant. Bun. Lena, ai simțit în viața ta, nu știu, tu ești o fată credincioasă, ești o fată care, nu știu, merge la biserică, se închină, se roagă, ține posturi. Da? Cum s-a întâmplat un moment în viața ta încât ai avut revelația asta că depinzi de Dumnezeu, că trebuie să ai o relație cu Dumnezeu? Ai devenit credincioasă peste noapte? Cum s-a întâmplat? Nu am devenit credincioasă peste noapte. De mică am crescut la țară, unde bunicii mei mergeau la biserică și noi mergeam totdeauna la biserică. Adică nu era duminică să nu mergem la biserică când venea preotul la biserică, pentru că nu venea în fiecare duminică. Erați o filie, era o... Da. Era un singur preot pe o comună și atunci se împărțea și odată la 2-3 săptămâni sau 4. Venea chiar. acolo, da. Da, venea la noi. Da, am fost la biserică și așa îi învăț și pe copiii mei să meargă la biserică. Și eu zic așa că întotdeauna am fost o credincioasă, dar după ce l-am născut pe cel mare... Ai pus numele Luca de la evanghelistul Luca? Nu știu, mi-a plăcut mie pur și ție. simplu Luca și am vrut un nume biblic. Da. Acum, dar Luca mi-a plăcut mie. Nu că era la modă, că după aceea au început erau foarte mulți Luca. Da. Dar după ce l-am născut pe Luca, m-am simțit foarte mâhnită pe mine. Că într-un timp foarte scurt, așa am considerat eu atunci și așa consider și acum, într-un timp foarte scurt am reușit să fac niște chestii foarte mari pentru mine. Pentru mine, pentru familia mea, dar pentru mine. Și am ajuns la concluzia că nu am ținut niciodată un post de 2 săptămâni sau nu am ținut decât vinerea mare, când era litere de lege, nu mâncăm, nu bem. Aia știam de când eram copii. Și am vrut să țin post când am rămas însărcinată cu Luca, ca și pentru mine, pentru sufletul meu, drept o mulțumire. Și nu am reușit să țin decât 3 săptămâni din postul Crăciunului. Da. Și am fost foarte supărată, dar foarte, foarte supărată și mâhnită. Am zis, nu se poate, cum nu pot? Mă rog, m-am dus la medic și eram foarte slăbită și din punct de vedere a fierului și anemie. Și mi-a gata, nu mai. Bun, nu mai. Dar supărarea a rămas maximă. De ce te-ai supărat? Pentru că vroiam cumva să mulțumesc eu lui Dumnezeu pentru câte mi-a dat și acum dacă mi-a mai dat și copilul ăsta și care ți-a spus Domnul că îi mulțumești ținând post? Nu, așa am simțit eu. Tată, îți mulțumesc din toți dar rărunchii așa mei, am simțit eu că trebuie să fac un sacrificiu. Și am știut că dacă țin post sunt mai echilibrată în toate, pentru că am mai citit și eu până atunci. Sunt mai echilibrată în toate și într-un final am ținut postul Paștelui, care mi s-a părut enorm de greu primul. Și am reușit și am fost foarte fericită. Ai mai multe posturi în palmares? Atențiune, da? Palmaresul de posturi al... nu fi modest acum. Lasă. Și nu e nicio laudă, dar e pentru sufletul meu, de atunci încerc să le țin pe toate și... acum le țin pe toate oarecum raportându-mă la mâncare și raportându-mă la cât mai
puține lucruri urâte sau vorbe urâte. Dar cu ajutorul lui Dumnezeu reușesc așa, cum se poate. Și mă și spovedesc și... Dar, uite, dacă vrei să-ți spun o chestie wow care a fost pentru mine. Ia zi. Chiar la începutul pandemiei am avut nu știu ce s-a întâmplat, de ce am citit eu 40 de zile de post, o carte, după care am stat de vorbă cu preotul de la noi de la biserică și am ajuns la concluzia că eu trebuie să țin postul cu apă. În prima fază am zis că țin o zi, după care s-a prelungit la 3, după care am zis gata 5, după care 7, 10 și am ajuns până la 17 zile în care eu nu am băut decât apă. Preotul de la noi din sat mi-a spus că e un mare lucru, dar deci eu atât de bine și atât de curată și de minunată cum m-am simțit în cele 17 zile, nu m-am simțit niciodată în viața mea și nu știu dacă mă voi mai simți. Pentru că efectiv eram eu. Eu, nu mă deranja nimic, nu mă interesa nimic, făceam tot ce mi se... Toate task-urile Da, normal. făcut, da. Doar că altfel. Eram alt om. Am fost... Mai volatil, așa, mai... Da, nu mă deranjau zbieretele copiilor, nu mă deranjau... Eu sunt o fire mai vulcanică, așa, și dacă mă enervez, sunt mai arțăgoasă, oarecum, dar... Nu, atunci a fost cea mai frumoasă perioadă din viața mea, postul acela. Și îmi pare rău că nu l-am continuat mai mult, pentru că... termină, te rog frumos, ești plină de regrete. Ai făcut lucrul ăla până acolo. Ba da, aș fi vrut să țin mai mult, e minunat. Pentru că după aceea m-am documentat da? și medical și spunea că undeva dacă ajungi la 21 de zile, ți se poate schimba sângele, ți se curăță multe chestii în organism. Ceea ce mie mi s-a și întâmplat, mi s-a curățat limba, mi s-au limpezit ochii, am văzut schimbarea la mine. Asta. Dar m-am oprit la 17 zile pentru că atunci s-a nimerit chiar în duminica înaintea postului, înainte de a începe postul de Crăciun și venise preotul la biserică și am zis, m-am spovedit și am intrat foarte ușor în alimentația de zi cu zi, că după atâtea zile evident, de apă nu poți să mai intri. Exact. Și atunci așa ne-am gândit noi, că numai bine mă spovedesc și o iau încetul cu încetul cu alimentația de post și atunci îmi va fi mie mai ușoară trecerea. Dar aia a fost cea mai frumoasă perioadă din viața mea. Voi ce ziceți? E o extremistă, Lena? Da. Crezi că are niște plecări dintre astea, dintr-un start pe care nu-l bănuiești, numai vezi că o ia și se duce, știi? Și zici, când se întoarce? Peste 7, prima dată că se întoarce peste 3 zile, pe urmă peste 5 zile. Dar n-am știut că merge. Peste 17 zile. Slavă Domnului că s-a întors, știi? Da, sunt niște experiențe pe care le facem până la urmă și care, uite, exact cum spui tu, eu n-am făcut niciodată experiența asta, dar e clar că ai niște revelații despre sinele tău. Uite, și nu poți să le accesezi decât prin anumite metode. Asta e o metodă educațional, cultural, iarăși, plus cititul cărților. Că eu m-am rugat în perioada aia cât poate nu m-am rugat toată viața mea. Adică, în ce sens? În prima zi a fost ok, în a doua zi mi-era foame, mă durea capul, am trecut peste. Din a treia zi, pur și simplu n-am mai simțit foame și simțeam setea de a mă ruga. Eu mergeam în bucătărie singură și mă puneam în genunchi, ceea ce mie nu mi se întâmpla înainte să fac treaba asta. Adică mă rugam seara sau la culcare sau dimineața, Doamne ajută, sau Tatăl nostru. Dar atunci, efectiv, pe mașină sau oriunde, eu nu simțeam nevoia decât să mă rog și să mulțumesc lui Dumnezeu pentru tot ce am. Nu foarte multe minute mai avem la dispoziție, de aceea vă reamintesc rubrica noastră legată de ce gust are ciocolata Lena Miclăuș. Foarte sper că nu s-a văzut nimic pe spate, da? Eu oricum n-am văzut că nu va până acolo să citesc. Nu vezi până aici, da? Că trebuie să mai ții post încă. Păi mai țin. Diferența până la 40 de zile. Bun. Nu știu. Simți sau ai simțit vreodată că ai un dialog direct cu Dumnezeu? Că îți vorbește Dumnezeu în mod concret, în mod clar? Adică să zici, da, mi-a vorbit. Așa cum în Vechiul Testament știi că profeții de acolo ziceau, vorbește, Doamne, robul tău ascultă. Ori noi, în general, vezi că noi creștinii ne ducem la biserică și începem. Domnului să ne rugăm, Doamne miluiește, pentru pacea de sus, pentru aia, Doamne miluiește, pentru aia, Doamne miluiește, dă Doamne, dă Doamne, dă Doamne. Și nu prea ne dăm niciun răgaz în care să spunem, ok, i-am spus Domnului,
vreau aia, Aștept să am văd ce umplut răspunde. agenda și să vedem, ne are ceva să ne spună. Noi, când am terminat, zice, binecuvântarea Domnului, pac, am închis liturghia și oamenii să car acasă. Nu stau, adică vii la biserică să-i spui lui Dumnezeu toate nevoile tale, abia dar aștept nu să pleci, stai. știi? Păi dacă te duci la Da. primar, nu te duci și îi spui, auzi primare, 1, 2, 3, 4, 5, pac, te-ai ridicat, Și te-ai ai trântit închis ușa ușa. și zici, bă, la, Exact. ce faci, bă? Nu stai să spun care e răspunsul meu la... Ai simțit vreodată că îți vorbește Dumnezeu? Am simțit, dar doar atunci, în perioada aia de post, pentru că eram Perioada aia. atât de controlată și de conștientă de mine și de mine, încât... Și, nu știu, un mesaj anume, nu știu, ai putea sintetiza dialogul ăsta cu Dumnezeu într-o frază? Cred că mi-a dat mai multă înțelepciune de atunci. Deci mai curând o comuniune. Simțeai, așa spunea Părintele Arsenie Papacioc, dom'le, ce dincolo de acatiste, paracliste, toate, dom'le, prezența. Da, da. Să ai acea prezență a lui Dumnezeu în viața ta și să simți că ești în prezența lui Dumnezeu, e cel mai mare lucru. Ca și doi îndrăgostiți care stau unul pe canapea amândoi, da? Și nu-și spun ceva anume. Dar așteaptă Dar să se întâmple ceva. Îs acolo și din când în când îl mai cauți cu coada ochiului pe celălalt și spui, bă, e aici, mi-ajunge. Da. Știi? Adică nu tot ce trăim trebuie și spus Și pe spus, gură exact, și exact. trebuie verbalizat. Bun. Da. Uite, eu o să vreau să facem lucrul ăsta. Îi rog pe cei care vin în emisiune să deschidă Noul Testament și să ne citească ce le cade sub priviri. Uite, asta e notițe de ale mele. Știi ce am notat eu? Poate că și asta era pentru Lena, da? Un singur lucru îți mai lipsește. Care o fi lucrul ăla? Bun. Uite ce mi-a... Ai nevoie de ochelari? Nu, e în regulă. ok. Că astea mi-au și rămas aici, că sunt Subliniate pentru tine, poate. Nu lua, nu gusta, nu te atinge. Toate lucrurile menite să piară sunt prin întrebuințare, potrivit unor rânduieli și învățături omenești. Continuă, că e interesant textul. Unele ca acestea oarecare înfățișare de înțelepciune, în păruta lor cu cernicie, în smerenie și în necruțarea trupului, dar n-au niciun preț și nu sunt numai pentru spațiul trupului. Deci, Omul acele cel cuvinte, nu mânca, nu atinge, nu știu ce, sunt niște lucruri care aparent au valoare pentru, asta spune apostolul evanghelian Iisus în cuvintele lui. Că dincolo de... Hai, mai Omul spune. cel nou trebuie să se îmbrace cu viața cea Dar zi-mă nouă. și tu mai tare, te rog frumos, Lena, Omul că cel așa... nou trebuie să se îmbrace cu viața cea nouă, datoriile soților, copiilor, părinților, slugilor, stăpânilor. Deci înnoire permanentă, da? De unde ai citit? Din capitolul din Capitolul 3. Coloseni, capitolul 2, versetul 20 și continuarea de acolo, da? Da, bun. Deci ăsta e mesajul pe care îl luăm din partea Lenei din Sfânta Scriptură. Bun. Un eveniment din viața ta important, ne-ai spus, e cel legat de copilașii tăi. Darul cel mai important, tot așa, alături de copilașii tăi, este vocea pe care ți-a dat-o Dumnezeu. Acum o să te rog, prin intermediul acestui dar, ai putea să te rezumi muzical într-o strofă, să-mi spui, uite, Dinu, sufletul meu e în strofa asta. Dacă, să zicem, n-ai mai putea să cânți tot repertoriul pe care îl cânți, l-ai rugat pe Dumnezeu să te lasă să cânți ce? Zi-mi o strofă. Cel mai mare vis al meu a fost ca să fiu părinte. Asta mi-am dorit și eu și am zile fericite. Cel mai mare vis al meu a fost ca să fiu părinte. Asta mi-am dorit mereu și am doar zile fericite.
Știu pentru ce plec de acasă, știu pentru cine mă întorc. Am copii, viață frumoasă, mi-a dat Dumnezeu noroc. Știu pentru ce plec de acasă, știu pentru cine mă întorc. Am copii, viață frumoasă, mi-a dat Dumnezeu noroc. Deci viața ta e în jurul copiilor, până la urmă. Și a soțului meu. Și a soțului tău. Bine, natural. Să nu se simte exclus, da? Nu se simte Normal. exclus pentru că el știe că e cel mai mare critic, cel mai mare prieten, cel mai mare dușman, toate la un Dar loc. auzi, Deci, el ce face? Cu ce se ocupă? cântă la saxofon sopran. Ah, ok, deci Da. practic e Deci, tot în branșă și el. Eu întotdeauna am spus că sunt ceea ce sunt ca și nume, adică Lena Miclăuș, cunoscută Miclăuș de... e numele lui? Miclăuș e numele tatălui, e numele de fată. Numele tău de fată, da. Da, și Lena vine de la Elena, pentru că pe mine mă cheamă Roxana, Daniela, Elena, Miclăuș eram. Și sora mea, când eu m-am născut, n-a putut să-mi spună Elena și mi-a zis Lena. Și mi-a Așa ți-a dat rămas numele de numele, scenă, da? da. Dar ceea Așa, ce... pe mine mă cheamă Augustin. Mi-a spus o vecină Dinu și așa a rămas numele. Deci eu sunt datoare Deci, surorii mele maxim pentru că ea mi-a dat numele de scenă. Eu întotdeauna am spus că Dumnezeu, soțul meu și profa mea de canto sunt cei mai importanți oameni ai carierei mele sau cele mai importante personaje din cariera mea. Pentru că datorită lor sunt Lena Miclăuș de astăzi. Că așa Auzi, sunt un om normal, simplu, da. în regulă. Da? Deci ești ok, nu? Da. Nu ești... Nu, sunt mai normală ca mulți alții care sunt normali. Am înțeles, da. Dar, nu știu, n-ai avut niciodată sentimentul, tu cânti mai multe genuri de muzică, nu? Da, tot ce se Și cere la cânti petrecere. folclor, cânti muzică de petrecere, cânti tot felul de genuri. N-ai simțit câteodată că, nu știu, în raport cu darul pe care ți l-a dat Dumnezeu, îți trădezi... Adică, la voi ce mănâncă, suflete bea și te veselește. Cumva, industria asta a petrecerilor are, să zicem, ca la podul ei. Adică, Da, băi, despre da. voie bună permanent, știi? Adică, Da, dar nu o pot schimba eu, așa a fost lăsată și atunci eu consider că muzica este balsam pentru suflet și muzica vine atunci când ai nevoie de ea. Adică dacă joci, dacă cânți, nu înseamnă că te dezlănțui în ceva rău. Eu mă duc pe principiul ăsta, că sunt și părți negative la activitatea noastră, da, sunt. nu jocul, nu dansul, probabil, ci beția de dinainte. Beția de dinainte, beția de după, poate că texte care nu sunt la locul lor, da. care eu evit să le cânt și iau pe nu știu în brațe și nu știu și nu știu. Bine, dacă nu știu cum să ți-l cânt dacă nu știu. Da. Și atunci n-are nimeni ce să-ți facă, dar nu. Mi-ai spus cea mai faină poveste în viața ta, cea mai importantă poveste din viața ta? Nu mi-ai spus. Nu știu, dar iarăși se raportează la soțul meu și la copiii mei. Și atunci ce să vă zic? Domnul, cum îl cheamă? Septimiu Marișca. Septimiu Marișca, vă rog frumos, faceți și noastră un pas în spate, lăsați să mai spună și alte povești, nu toate despre soțul și copiii, da, copiii nu putem să excludem niciodată, dar pentru Dumnezeu, și alte povești din copilărie, din, nu știu... Păi eu sunt o fire, cum am zis, foarte vulcanică și băteam pe toată lumea în copilărie, adică eu eram prietenă doar cu băieții. Și acum... Asta pentru că le băteai pe fete sau cum? Nu, îi băteam și pe băieți, îi băteam. Bullying, fii atentă, că ăștia sunt cu ochii pe noi acum. Dacă făceai bullying, o să vină retroactiv, așa cum Uite, lui George Washington îi dăm statuile jos, că a fost stăpân de proprietar de sclavi, nu? Așa că fii atentă. Chiar dacă a născut democrația în Statele Unite, îi dăm în cap acum cu să nu exagerăm, Barroso. Nu? Da. Așa că... Ia zi, pe cine ai bătut și nu ți-ai cerut scuze? Păi mi-am cerut scuze, că îmi cer scuze, asta e. Acum, dacă te-am bătut, dacă vrei mă ierți, dacă nu... Nu, cu Dumnezeu înainte, că odată ce te-am bătut, ce să mai fac? Te-am bătut și asta e. Știi? Îi bat și pe copiii mei, îmi pare rău după aceea de mor, mi se rupe sufletul. Dar dacă te-am bătut, te-am bătut. Nu mai pot. Sau spui ceva ne la locul ei, a ieșit, gata. Da, mai poți băga înapoi? Tu mai crezi că bătaia e ruptă din rai? Nu e ruptă din rai. Nu e ruptă din rai. Și atunci, de ce? De furie. De furie. De ce? Păi da, cum? Păi mai postește, măi, Leno.
Mai postește, că ai văzut, când postești nu te mai deranjează nici. Țipetele, nici strigătele, deci pe nici bune, cele, acum nu vreau să fiu o fățarnică și o lipsită de modestie, dar pentru mine și pentru sufletul meu a fost îi ceva porți care... cuiva sâmbetele, ești invidioasă pe vreun colegă de breaslă? Doamne ferește-mă, nu. Cred Ești că simt nașpa, printre nu singure. dai o știre și tu acum, pe final de emisiune, să Uite, zici, băi, știi, hai că-ți fac o listă am cu ea avut pe o care e. problemă cu o cosmeticiană de-a mea acum câțiva ani în urmă. În urmă, Așa. da. Dar problemă în care nu am știut că e o problemă. Adică tot timpul mi se cerea să-i spun dacă nu-mi place cum mă face la ochiul ăsta, să spun. Dacă nu-mi place fondul de ten, să spun. De fiecare dată am spus. Ani de zile la rând, în jur la vreo 5 ani, după care, într-o zi, sunt o nesimțită și nu mă mai primește. Păi tu i-ai spus de fiecare dată că nu Eu te de face fiecare dată i-am spus, pentru că bine. ea Fată, cerea. dar și tu ești, Păi, nu. cum se cheamă? Chiar nesimțită, nu? Nu, chiar nesimțită. Ești, zi-mă cum se spune aia de se autoflagelează. Ești masochistă. Nu. Bă, dacă mă faci un an anapoda și tot îi spun la fiecare întâlnire, bă, Păi vezi nu că... era anapoda, stai să zic. Bă, dar după un an de zile nu mai duc. Nu. Testa produse noi, de exemplu. Avea ok. un fond de ten care, eu făcându-mă vineri, sâmbătă, duminică la ea, la mine nu era o problemă că poate machiajul nu ține sau curge sau fondul de ten nu e cel mai bun. Și eu ziceam, nu-i problemă, pune că eu îți spun mâine dacă e bun sau nu, ca să nu-l pui la mirese, să nu-l pui la... Eu știu. Și eu mâine îi spuneam, băi, nu a fost bun la mine. N-a ținut. Dar eu n-am știut că spunându-i deranjează. Bă. Da, n-am știut că deranjează și când mi-a spus că sunt o nesimțită și eu nu știam, între timp ajunsesem de eram numai... Și te-ai smerit, te-ai dat două bucăți și Nu. Am suferit atât de mult încât a trebuit să mă duc la psiholog. Hai pe bune. Da. Cu soțul meu am fost, că el a zis, băi, trebuie să faci ceva. Și m-am dus de nenumărate ori la mănăstire la noi, la Prizlop, ca să mă descarc. Uite, tanti a fost și acolo cu mine și ea e partașă la toate. Da. Păi, Elena, dar cum mă să te afecteze în halul ăsta, mă? Uite așa, pentru că eu pun suflet în... Ce zodie ești? Taur. Aoleu, și eu sunt taur, dar cum să treci, mă? Te face la nesimțit și du-te, bă, îi dai o adresă. Da. În general, cam aceeași o primesc toți care... Foarte mult am suferit. Nici nu știu dacă am mai suferit de la o întâmplare din asta atât de mult ca de asta. ce? Nu știu. Că ești orgolioasă. Păi sunt. Că ești o plină de mândrie. Nu sunt. Mie să-mi spună cineva că sunt nesimțită? Cum întrezi? Mie care sunt perfecțiunea întruchipată. Nu există așa Băi, ceva. altfel nu ne-am jignit și eu mă jignesc ușor, știi? Că asta ține de firea noastră. Suntem buricul pământului, nu o spunem, dar pretindem să se vadă lucrul ăsta. Da, și asta e firea drept. noastră. Dar Asta dacă credem tu în mă zodii, rogi să ne să înțelegem. spun vinul ăsta cum e bun sau rău, eu acum cu vinurile nu mă prea știu, dar dacă eu Păi nici nu te rog să-mi spui că o să zic că ești neserioasă. Că dacă aștepți îți dai cu părerea nici mea măcar nu te și pricepi, îți dai când cu tu știi că părerea. eu sunt sinceră și eu chiar îți spun pentru a îmbunătăți treaba asta, că tu mă rogi să fac lucrul ăsta, tu la final îmi spui că sunt neserioasă sau că nu mai vrei să ai de-a face cu mine. Fii atentă. Momentul adevărului, nu știu ce viziune ați avut voi despre Lena. Lena, uite-te aici. Ia frumos din partea mea. Uai, ce fain sunt! Cu Dragilor, Lena de azi Micuș. încolo avem Nici nu cred, ciocolată nici Lena nu pot să le Micuș, mănânc astea. by Criste. E o ediție dedicată dragii noastre invitate. Ești foarte fotogenică, să știi, pe ciocolata pe care am făcut-o. Da, mulțumesc Mulțumesc Anne-Marie German, producătoarea frumos. Că a emisiunii. ales poza? I-a ales poza, am zis, Ana, te descurci, îmi furnizezi informații, îmi furnizezi tot, faci pagentul secret, nu știu, faci ce știi. Lavandă, cu da. gust de Lavandă. Nu ați văzut, cred că fața era la prim plan, nu? Dezamăgită fata. Nu dezamăgită, Ba acum da. Nu dezamăgită, pentru că acum Am mă gândeam că în bucătărie, pe pervazul meu de la geam, am numai niște aranjamente din alea cu lavandă. Da? Da, Bun. și la aia m-am gândit acum. Nu dezamăgită. Mădălina, iară trebuie să-ți dau ceva. E bine, da? Ieri am spus altfel, că Mădălinei... Mădălina, uite, pot să mănânc asta? Mădălina îți oferă din partea Anne-Mariei. Mulțumesc frumos! Anne-Marie știi că ea e parfumuri de lavandă, Da, tot felul mulțumesc. de produse, era să zic ale stupului. Eu am de-asta. E rău că sunt, cum îi spune, am un lapsus acum. Ce? Curioasă. Da, poți să le scoți de acolo, sunt faine
Și aici mi-a spus Ana că, și asta m-a enervat o leacă, mi-a spus că, bă, zice, nu îndrăzni să scoți ciocolată cu lapte, ciocolată că nu-i de post La Lena. la Lena, că ți-o dă de cap. Nu, dar că o ce-i țin violentă? Zic, bă, nu-i violentă, zice, dar ți-o dă de cap, că ei cu postul, cu ăsta, ce nu își pierde vremea cu tine de ciocolata ta. Dar asta e ciocolata pe care noi am propus-o. Vai, Ana Maria, mulțumesc frumos, uite câte mi-a adus aici. Ana Maria e o scumpă și jumătate și o harnică și face niște lucruri Păi eu mai minunate. vin aici, uite câte... Da, asta sunt e ca și tablețica copiii. cu lavandă. Poți să o rupi dacă vrei să dai altora să guste, să vadă ce gust are. Și aici s-a mai pregătit... Și ce, eu nu pot să gust acum din ea? Da, poți, dacă... Cum să nu? Dar e... Da, deci e fără lapte. Băi, Eu să mă asigur. băi, tu știi citi. Știu. Faci pe proprie răspundere. Nu vreau pe urmă să mă sune să-mi spună, băi, fii atent, mi-ai stricat chiul, iară, mi-ai stricat... Și aici ți-am mai adus tot din partea mea o cutie cu praline de ciocolată. O să le deschizi acasă, o să vezi. E o manufactură foarte mișto pe care noi o realizăm aici în Transilvania. O să ne dai feedback când ajung acasă. Da, vă dau. Oameni buni, cam atât am putut eu să o trag de limbă pe Lena Miclăuș. O fată foarte mișto, chiar dacă pare arogantă. Și mie mi s-a părut pe alocuri arogantă, dar până la capăt nota generală a fost de trecere. E o fată cum se cade, e o fată smerită și așa cum ar trebui să fim cu toții. Să nu ne pierdem capul, chiar dacă ne bucurăm de celebritate, să rămânem modești, să rămânem dincolo de ceea ce ne-a dat Dumnezeu ca dar, un simplu om, un egal al oricăruia din cei pe care îi întâlnim în viață. Cam atât. Lena, mersi fain. Cu tot dragul. V-am pupat.